Cine sunt eu? Ce sunt eu? Și mintea, știi ce i-a spus? Ți-am spus eu. Vai, nu cred. Pentru că femeia lui, când el a luat-o, era o amantă. Își iau amante fără să înțeleagă partea destructivă a poveștii. Zic așa, bă, nu-mi place de asta. Că e mai mulău, așa e băia prea bun. Dar îmi place de la care e, dă cu cioata, face, drege. Exact. De ce? Pentru că în subconștientul lor sunt atrase de bărbați care au potențial de a le face rău. Băi, Mădălin, mie când mi s-a întâmplat să mă înșele sau ceva, deja avea un miros total diferit decât îl cunoșteam eu. Și eu zic, dar eu te întreb sincer, crezi că cei mai puternici bărbați au nevoie de harem? Podcast pentru suflete, eco fără timp. Bună seara și bine ai venit la Podcast pentru suflete. Eu sunt Mădălin Dumitru, iar astăzi, alături de invitatul meu, Alin Z, intrăm în cele mai întunecate colțuri ale relațiilor care, din păcate, ne pot îndurera sufletul. Ce lăsăm din noi într-o relație de o noapte și ce energie luăm cu noi, cum ne leagă jurămintele spuse la altar până când moartea ne va despărți și de ce nu reușim să iubim din nou sau la ce să ne așteptăm dacă nu rupem acel jurământ. Cum se transformă o simplă noapte de pasiune intimă într-o condamnare energetică pe viață, ce înseamnă să fii cu adevărat bărbat, femeie într-o relație. Dacă simți că viața ta sentimentală a devenit ca un blestem, ascultă până la capăt, s-ar putea să afli cum să te eliberezi din lanțurile invizibile care încă te țin prizonier. Bună seara, Alin! Bună seara și bine v-am regăsit, cum ar veni, numai că de pe partea cealaltă a baricadei. Exact, să le spunem celor care ne urmăresc acum că noi ne cunoaștem de aproximativ 2 ani, un an și eu nu le am cu datele, motiv pentru care stabilim noi acum. De cât timp ne știm? De un an jumate, gata. De un an jumate, când tu erai moderator la televiziunea Terra Nova și m-ai invitat să vorbim despre comunicare, marketing și succesul în acestea. Ei, de data aceasta Schimbăm registru. schimbăm și sunt convins că vom avea o emisiune mult mai valoroasă, pentru că atunci doar eu am putut să vorbesc, că așa era formatul, însă acum pot să beneficiez și eu de toate skill-urile tale. Acum poți să vorbești și tu, că e o discuție liberă, așa că este perfect. Dar promis că mă lași pe mine moderator la acest podcast. Alin, ce înseamnă să fii cu adevărat bărbat, dar înainte de o relație? Ei bine, în general, noi ne creăm diverse modele. Pentru că, în general, avem tendința asta de a privi în familia noastră și dacă tu vrei să fii bărbat, copiii învață, în general, prin modelare. Și se uită la tată. Uneori tatăl lipsește, alteori nu este un model bun sau, de cele mai multe ori, sperăm că este modelul perfect. Însă, după o anumită vârstă, copilașul ajunge la adolescență, când se debarasează de toată informația pe care a primit-o din familie, pentru că își creează noul eu. Și atunci ajunge în ceea ce se numește anturaj. De acolo băieții mai mari reprezintă iarăși niște modele. Iar în a treia etapă a existenței vine interacțiunea cu partea feminină. Noi tragem foarte multe concluzii despre noi înșine în funcție de ce am înțeles dintr-o interacțiune umană. Și hai să nu sune chiar așa de complicat. Spre exemplu, dacă tu ești singur acasă și ai în mână o tavă cu 2 pahare și vii din bucătărie în sufragerie și te împiedici de un prag, ai căzut, te-ai lovit la picior, lași paharele alea acolo și te uiți, bă, am pățit ceva, poate o să zici ceva, bă, ce împiedicat sunt sau mă rog. Dar dacă
în aceeași ipostază vii cu frapiera și cu 2 pahare și cu așa și te așteaptă o ființă feminină O muză. pe care trebuie să o impresionezi și te împiedici. Ultimul lucru va fi să te gândești la ce ai pățit tu. Însă, din ambele experiențe, deci ambele experiențe sunt identice. Doar că observatorii sunt alții. Și ceea ce ne așteptăm noi de la ei și de la ce o să urmeze este diferit. Și atunci noi învățăm din ceea ce înțelegem, nu din experiența în sine. De asta deseori oamenii fac aceleași lucruri, la fel cum spunea Einstein despre teoria, definiția nebuniei, făcând același lucru și încercând să ai rezultate diferite. Nu ai cum să faci chestia asta. Și atunci noi tragem concluzii despre ce ar însemna masculinitate. Adică un băiat care are tupeu la fete, care este un ladies man, care este popular. Un ladies man? Ce înseamnă? Adică știi că sunt băieții ăia populari care au toate fetele și toate fetele sunt fascinate și pe vremea mea erau niște oracole și numai ăia erau, știi, erau și sportivi și ciumeți, nu știu ce, ăia. Dar ăia erau puțini comparativ cu restul. Restul știi cum e, na. Normali. Din păcate, societatea nu, oricât s-ar chinui părinții să, nu știu, le pună niște tampoane, să nu cumva să pățească copiii ceva, totuși ei ajung într-un mediu care nu este controlat. Și acolo, din păcate, vorbim despre o lege a junglei, vorbim despre supraviețuire, vorbim despre niște dinamici care se întâmplă între copii și deseori copiii nu vorbesc despre asta acasă. Și atunci, din toate experiențele astea, se creează o imagine despre tine, care este în afara ta. Pe baza acelei imagini vei deveni bărbat sau nu. Bărbatul, într-un final, este o definiție. În prima fază. În a doua fază, bărbatul este o stare. Masculinitatea nu este despre a face, ci este despre a fi. Nu cauți validare din partea nimănui. În același timp, masculinitatea este asociată și cu înțelepciunea. Nu dacă îmi dau eu cu un parfum care miroase și îmi ridic frumos... Asta este doar efectul filtru de pe TikTok. Okay. Echivalentul filtru. Să arăți, să fii ok. Exact în seducție se mai numește peacocking. Momentul în care începi să faci ca un fazan și să arăți că ești ceva, adică să pari că ești. Dar lucrurile astea, bineînțeles, se atrag pe vibrație și odată ce tu ești superficial, vei atrage în viața ta oameni care sunt superficiali și vei ajunge în niște relații pe care eu le numesc, spuneam textual, vorba lui Caragiale, relațiile care au la bază nevoia. Deci eu am o nevoie și mă aștept ca tu să-mi rezolvi problema, să mă faci fericit. Tu, bineînțeles că de asta ai fost atras și tu de mine și tot așa. Și atunci ajungem 2 oameni care efectiv încearcă să se completeze învelindu-se cu celălalt. Iartă-mă, mă bufnea râsul pentru că mi-a venit în cap când ai spus cu nevoia, clar ai nevoie de un meșter și parcă vedeam o relație cu cineva, cu o femeie și zic, auzi, da, ție cine ți-a lucrat aici? Exact. Și m-a bufnit râsul. Da. Este foarte interesant ceea ce spui, îți mulțumesc foarte mult, dar ai așa o imagine despre cum ar trebui totuși să fie un bărbat autentic înainte de relație? Cam ce comportament ar trebui să aibă el? Sau de fapt nu putem răspunde pentru că aceste identități sunt total diferite de la om la om? Toate răspunsurile pe care le dăm sunt niște construcții mentale, în esență. Sunt niște imagini pe care noi le însuflețim, încercând să creăm sau să ne referim la un tipar. Bun, dar dincolo de lucrul ăsta, există ceva care se numește cum faci tu să fii bine cu tine. Adică, dincolo de imagini, tipare și filozofii,
ce ar trebui tu să ai ca să fie bine, în așa fel încât viața ta să funcționeze cât mai aproape de ceea ce tu îți dorești. Că de fapt asta este definiția fericirii. Încercăm pe cât posibil ca viața noastră să fie cât mai aproape de ceea ce noi ne dorim. Și dacă ne uităm un pic în exterior, vedem în jurul nostru fete, băieți care se postează pe TikTok spunând mi-am găsit fericirea, când el miroase că îmi face de toate, când ea este cea, când miroase a ciorbă că îi dă flori, că nu știu cum. Despre ce e vorba? Acolo este Dar vorba nu mă face să râd. despre o exaltare de moment. Există ceva ce oamenii au tendința asta și mai ales în era modernă să documenteze, să caute în afara lor lucruri, dovezi că lucrul ăla funcționează. Știi? Adică, domnule, uite, am fost la mare. Poză, am fost. Deci sunt. Fiecare acțiune în afara ta este de fapt o încercare în a-ți crea o imagine în fața celorlalți și a le ancora celorlalți niște păreri de ea. Vai de mine. Păi și asta ce spune despre tine ca om? Deja ce spune? Asta spune că tu încerci să trăiești și tu cumva și să nu fii superficial fiind. Am înțeles. Și să uiți că tu existi. Păi cam așa. Pentru că, vezi, pe mine mă înjură multă lume pe TikTok, spre exemplu. Că, așa e viața. Dar Nu, să le spunem oamenilor de ce. Pentru că spui lucrurilor pe nume. da, nu? eu spun niște chestii cu care unii nu sunt de acord și simt nevoia să mă înjure. Pur și simplu. În privat sau, mă rog, treaba lor. Ideea este că vreau să zic că observ mult mai repede un comentariu negativ decât un comentariu pozitiv. Pentru că sunt 20 de comentarii pozitive, la un moment dat te obișnuiești și te înjură unul. Că e memorabil, e ieșit dintr-o normalitate. Exact, este ieșit din tipar și dacă nu stai bine în ghete, s-ar putea să creeze niște chestii. Cineva mi-a zis odată, cine ești tu, mă, ești nimic. Și am fost de acord, sunt nimic, ok. Dar sunt bine problemă. cu mine în nimicul ăsta, nu? Habar n-am, nici măcar nu-mi pasă, știi? E chestia aia, adică nu trebuie să... Dar, reîntorcându-mă la întrebarea principală, cum ar trebui să fie un bărbat, în primul rând un bărbat este imperios necesar să aibă control asupra emoțiilor sale. Un bărbat care își pierde controlul emoțional este un bărbat periculos și pentru el și pentru societate. Deci, o disciplină ar trebui să facă. După care să dezvolte partea de înțelegere, pentru că, ok, vezi ce e cu tine, vezi ce e de rezolvat, vezi ce îți dorești, vezi că prin informațiile pe care noi le aflăm la școli și la, mentorii ăștia de cartier. Asta dacă ne ducem la școli mulți dintre Asta noi. dacă ne ducem, dar să zicem, toate informațiile astea nu ne ajută să ne descoperim pe noi. Pentru că ce este? Cine sunt eu? Ce sunt eu? Un om, un ăla. Sunt oameni care efectiv nu pot, când îi întreabă cineva cine ești tu, omul respectiv nu poate răspunde altfel decât mă cheamă cu tare, lucrez acolo, dreg acolo. În același timp că am văzut oameni cu pretenții care întreabă cine ești tu, dincolo de astea. Tu ești un rol. Dincolo de asta ești cineva care se preface că nu joacă rolurile. Pentru că tu spui, eu nu sunt tată, nu sunt fiu, nu sunt corpul acesta. Nu sunt toate astea. Deci nu sunt rolurile. Dar în timp ce tu spui că nu ești rolurile, cineva joacă un rol care spune că el nu este rol. E simplu. Deci nu reușim, atâta timp cât există logică, gândire și este implicată mintea în proces, nu avem cum să reușim să ne dăm seama complet cine suntem. Probabil întrebarea este pusă greșit. Cine ești tu dincolo de? Dincolo de nu există răspuns. Ar fi mai util ce rol ai tu? Nici măcar. Amândoi Nici odată. măcar. Auzi? În momentul în care dispare întrebarea, Dispare ai și nevoie. răspunsul. Exact. Când a dispărut nevoia de a te întreba cine ești, Exact. dispar toate posibilele răspunsuri. Corect. Și atunci ești. Bine, asta este cumva de zona de
spiritualitate avansată, ca să zicem așa, dar ce trebuie să înțelegem în primă fază este că ființa umană are nevoie să evolueze de la picioare în sus. Adică, sunt mulți oameni care zic, domnule, eu am vrăji, mă simt nașpa. Păi toată viața ai trăit-o haotic și fără un plan. Nu este vorba de vrăji sau atacuri energetice. Pur și simplu tu repeți un pattern până când te duci cu el și îl tot consacri acolo. Vezi ce este de lăsat din spate, vezi ce nu funcționează acum și aici în viața ta. Vezi de ce, fă-ți un plan pentru viața ta și mergi mai departe. Ei, dacă de acolo sunt niște probleme mari, discutăm și despre restul. Alin, tu ai zis la un moment dat că nu este necesară întrebarea cine ești, da? Dar eu totuși vreau să te întreb, întrebarea poate să aibă sens dacă vine de la o persoană care urmărește să-și hrănească ego-ul și atunci și răspunsul va fi din ego. Și atunci, cum ego-ul nu are sens, nu? Când vorbim de suflet, Ego-ul are un sens, dar nu are un sens profund. El are un sens în nonsens. Adică el însuși își ridică niște proiecții după care le distruge. și al nostru. Uite cum e treaba. Un individ s-a întâlnit cu o fată. Pe prima lor întâlnire. Și ăsta mai timid, așa, ea drăguțică, nu era chiar fata visurilor sale, dar mișto. Și când intră în restaurant să mănânce și ei ceva, la o masă lângă era o fată singură, foarte drăguță, exagerat de drăguță. Mult superioară, nu? Mult superioară celelalte. Așa a perceput omul. Și a zis, dar stai aici, știi? Mintea? Uite. Bun. La un moment dat, fata cu care ieșise s-a dus să-și pudreze nasul la baie. Acum vine mintea, care este partea de egotică, și spune, du-te și spune-i ceva, vezi că... Și el zice, nu mă duc. Și mintea îi spune, hai mă, du-te și spune că, uite, s-a uitat la tine, îi place de tine. Nu, cum să mă duc? Dialogul interior. Cum să mă duc? Eu să mă duc? Pentru că, uite, am ieșit cu fata asta e mișto, cum, o trădesc din prima zi, deci nu pot să mă duc. Hai mă, du-te. Și la un moment dat ăsta se ridică și se duce. Și spune, bună, te-am observat. Și spune, marș mă, măgarule, nu ți-e rușine? Și mintea, știi ce i-a spus? Ți-am spus eu. Vai, nu cred. Nu cred așa ceva. Deci, oricum ai face, totul pierzi la final. Lose. Deci, ăsta e ideea. Dar vezi... Asta pentru că mintea te controlează și nu controlezi tu mintea? Asta e pentru că tu trebuie să fii conștient că mai există cineva care privește acel dialog intern. Cum adică? Păi tu ești conștient de dialogul intern. Așa. Cine este cel care este conștient? Tot eu. Care eu? Păi eu interior, adică, nu știu, sufletul meu. Ei, aici este marea dramă, pentru că, uite, nici psihologia și nici psihiatria nu au reușit încă să fie niște științe exacte. Încât să definească aceste părți? Da, ăștia nici măcar abia spiritualitatea le atinge pe astea. În psihologie ne ocupăm de alte lucruri, de ce, care, traumă, nu știu ce. Dar spiritualitatea atinge zonele astea, dar încă nu sunt. Pentru că nu poți să vezi ce este în mintea unui om. N-ai cum. Spre exemplu, poți să vezi o inimă, poți să vezi un mușchi, poți să studiezi. Corect. Mintea unui om poți să o studiezi doar în funcție de efectele pe care tu le vezi. Și tu ai nevoie de cauză. Spre exemplu, efectul mă doare aici. Cauza, ficatul. Altă cauză, că sunt mai multe cauze. Subcauză este pentru că bei și faci nu știu ce. Corect. Te oprești, ai rezolvat-o. În schimb aici, te simți depresiv. Cauză, păi potențial că ai avut în viață. Hai să vedem ce ai avut. Hai să vedem dacă ai făcut aia. După care hai să corelăm partea energetică, să vedem, ai blocaje, ai diverse lucruri, nu știu, interferează o informație pe care tu o ai în tine, interferează cu sistemul tău psihologic și îți creează niște imagini, iar imaginile alea creează niște eliberări de
emoții toxice, de chimie, că de fapt emoția este o chimie, da? Hormon. Și atunci... Foarte interesant. Eu mă bucur că ai venit la podcast și apreciez că ai venit cu o mașină fantastică aici la noi. Auzi, dar cum se comportă un bărbat adevărat într-o relație? Am vorbit despre bărbatul care urmează să intre într-o relație, Doamne ajută. Hai să vorbim de cel care este exemplu totuși într-o relație. Și când vorbesc de o relație, mă refer ca el să fie implicat, nu pasager sau cum aud acum roller coaster. Aud atât de mulți termeni de nici nu mai știu ce se întâmplă. Prezent. În primul și în primul rând, bărbatul ar trebui să fie cel care conține lucrurile, care dă direcții și care ghidează cu blândețe. Și dacă bărbatul acela poate să fie stabil emoțional, nu va mai lua nimic personal din ceea ce îi spune nevasta, soția sau partenera sau cum să o mai numi ea. Dacă el și-a vindecat relația cu mama, dacă el a înțeles că societatea asta este o proiecție, dacă el a înțeles că conștiința colectivă îi apasă pe creier în fiecare zi, nu mai are de ce să reacționeze. Și atunci, când el nu mai reacționează și acționează, poate să-și dea seama dacă este într-o potențială relație karmică sau este într-o relație sănătoasă. Pentru că dacă nu poate să facă asta și mergi mereu pe partea emoțională, lucrurile se vor duce la vale. De multe ori femeile spun chestii, ne spun lucruri grele, nouă, dar numai pentru noi sunt grele. Noi am fost educați cu un pumn când am zis nu știu ce și știm că aia nu se face sau aia nu se spune sau nu știu ce. Și femeia îți aruncă niște vorbe care pe tine te dor. În schimb, în realitatea pe care a trăit-o ea, acele vorbe n-au nicio valoare. Să știi că am întâlnit femei care mi-au spus preferam să faci chestia aia, dar pentru mine ar fi fost o catastrofă și are mult sens în ceea ce spui tu. Trăim pe dimensiuni diferite, chiar dacă suntem în același loc, avem agende complet diferite și ce încercăm să facem este să ne înțelegem unii cu alții pentru a ne înțelege într-un final pe noi. Auzi, Alinda, eu am o curiozitate. Eu n-am experimentat niciodată, nu am avut ocazia să vorbesc cu bărbați, pentru că le-am închis-o instant, despre amante. Nici nu mi-a plăcut subiectul și sincer îmi crea o îmi aducea aminte de o durere, cred. Dar de ce unii bărbați aleg să aibă amante dacă din punctul tău de vedere este un lucru sănătos, acceptat sau dacă contribuie cu adevărat la o dezvoltare și la o întoarcere, la o cunoaștere mai profundă a ta? Poate să contribuie la ceva bun sau la distrugere. Hai să vorbim despre ceva bun și după vorbim la distrugere. Să ne dai niște exemple. În momentul în care un bărbat își găsește o amantă, să zicem, trebuie să conștientizeze, sau dacă conștientizează, că el caută două lucruri. Ceea ce nu are acasă, pentru că femeia lui, când el a luat-o, era o amantă. El a cucerit-o. Ea era în energia amante. Sunt arhetipurile feminine. Okay. Adică, să zicem, îl seducea, îi plăcea de ea. În timp, cu problemele care sunt într-un cuplu, aceste lucruri dispar ușor, ușor. Și atunci fiecare se plafonează la un nivel. Ei, având în vedere că dispare romantismul, dispare conexiunea în sine. Că romantismul e mult spus, unii vor înțelege vinul și nu știu ce, nu. Romantism este când stai cu omul pe care îl iubești și cu care îți construiești o viață, seara, ziua, dimineața, nu contează și 10 minute, un sfert de oră sau 2 ore, aveți ce să vă spuneți, ce să vorbiți și puteți să aveți un dialog constructiv, chiar dacă vorbiți despre ceea ce visează fiecare. E cu multă blândețe, nu înjurăm ce mai dau ăștia la știri.
Nu, astea deja sunt relații care nu au ce să caute, adică nu ai de ce să faci lucrul ăsta dacă susții că vrei să evoluezi. Dacă nu, na, asta e, mai durează. Și al doilea lucru pe care îl face un bărbat când își ia o amantă este să-și încerce cumva exercițiul funcțiunii. Adică el este un vânător. Majoritatea oamenilor puternici au avut harem, spre exemplu, și au avut o regină și 1000 de alte Sunt femei. mulți care și încă aparent nimeni nu avea o problemă cu asta, nu? Toată lumea era ok, inclusiv regina era ok. Deci bărbații puternici sunt cumva, da, definiți de femei, pentru că de ce ai mai face? Îți dai seama că se uită acum bărbați la noi și dau și like la acest podcast? Să nu... Și poate că mai dau și un cot așa, vezi, ți-am zis eu că sunt puternic. Sunt acolo, da. În schimb, sunt și bărbați care își iau amante fără să înțeleagă partea distructivă a poveștii. Partea distructivă este că, da, el nu se mai regăsește în relația respectivă, dar vine femeia, de obicei mai tânără, mai nu știu cum, cu toate calitățile pe care și le dorește omul, și îl seduce până când omul respectiv își pierde echilibru emoțional, energetic și pierde tot. Sunt multe exemple în care oameni au plecat la drum, soție, au creat business-uri. Într-un final, el, la 50 de ani, 60 de ani, și-a luat o amantă, a divorțat de nevastă și într-un final a pierdut tot. Auzi, îmi spuneai că cei mai puternici, mi-ai dat drept exemplu din istorie, că cei mai puternici oameni aveau bărbați, aveau harem. Dar eu te întreb sincer, crezi că cei mai puternici bărbați au nevoie de harem? Aici este o întrebare destul de interesantă. Sunt bărbați puternici social și bărbați puternici spiritual. Bărbații care sunt puternici social vor vrea să etaleze niște chestiuni. Uite, dacă ne uităm în urmă la un pic de istorie mai recentă și vorbim despre tovarășul Ceaușescu, Așa? el nu a fost un ladies man. El a avut o femeie, a ținut-o pentru că lui a plăcut mai mult puterea în fața celorlalți. Asta a fost, și nu prin a-și etala ce are, ci pur și simplu prin a da directive. În același timp, unele suspiciuni spun că el și Gheorghiu Dej s-au mai întâlnit în alt fel de chestii. Dar nu știm. Putem să-l lăsăm așa, cu relație și cu ce este. Deci, Și acum spunem și cei înstăriți spiritual, că mi-ai spus de cei înstăriți social, care doresc să arate tot ce posedă, iar cei spirituali, oamenii care sunt înstăriți spiritual, în general, își construiesc relații care au tot. În sensul în care, în momentul în care ei își alchimizează energia sexuală și o folosesc în alte direcții constructive, în momentul în care au o parteneră cu care au o relație și o conexiune sănătoasă, dispare ideea de a mai fi. Uite, eu aveam deseori discuții despre ce făceam eu mai de mult cu băieții, pentru că mergeam în stagii, făceam și toată lumea întreba ce și cum și de unde. Și acum eu nu mă mai regăsesc. Poveștile alea sunt niște povești și atât, care nu contează. Pentru că era acea concurență cu băieții. Hai mă, tu câte, cum, care e mai cool. Dar dacă te uiți la moștenirea asta și la încercările alea de a impresiona, de a fi, alea n-au rămas. Nici măcar în memorie uneori. Îți mai aduce aminte. Dacă te întreabă cineva, mai știi când făcea? Și dar nu mai contează. exact. Știi? Adică, clar, nu ar trebui să punem definiția puterii, amant-lâcurile și tot felul de chestii, pentru că se pierde foarte multă energie, se fac contracte energetice acolo. Vorbim despre și așa asta mai în departe, podcast,
Dar ca să închidem acest ciclu despre cum a fost bărbatul înainte, cum ar trebui mă interesează ce face un bărbat cu adevărat după ce o relație, o căsnicie se termină. Se termină în acte, că noi știm când se termină și dacă se termină. Mă refer la cea de contact fizic, când se termină. Cum ar trebui să fie acest bărbat? Acceptare. Bărbatul respectiv trebuie să înțeleagă că el nu deține pe nimeni și că fiecare om are dreptul să aleagă cum își trăiește viața. La un moment dat, tu ai fost parte din o filă din cartea unui om, să zicem. Chiar dacă ai copii, chiar dacă, nu știu, conexiunile astea sociale, casă, masă, mașină, copii și așa mai departe, când s-a terminat, trebuie să dai drumul. Pentru că în momentul în care o relație, imaginează, ai o funie în mână și o pui o legi de ceva și o tragi de ea. Cu cât o ții mai strâns, cu atâta te vei răni mai tare. Da. Și atunci trebuie să-i dai drumul, dar bineînțeles aici sunt foarte multe practici. Dar dincolo de cred că bărbatul ar trebui să înțeleagă că este nevoie să treacă printr-un proces, să înțeleagă de ce a ajuns acolo, să-și ia lecția, că sunt multe lucruri, spre exemplu, oamenii care au diverse relații în care sunt trădați și așa mai departe, acolo ei au mai suferit niște trădări mai dinainte care sunt în subconștient și au învățat niște lucruri de acolo. Asta voiam eu să te întreb. Lecțiile pe care un bărbat care trece printr-o astfel de situație ar trebui să fie de genul: păi da, uite ce mi-a făcut la început de relație. De acum voi ști că femeile care fac așa, adică se duce bărbatul acela să arate cu degetul, asta ar trebui să învețe, să arate mai bine cu degetul, sau băi, eu uite ce am făcut în copilărie când am acceptat, când nu știu ce, de la cine, cum mi s-a părut familiar, e cu totul și cu totul altă poveste decât mi-am proiectat-o că ar fi de vină. Că eu merg pe premisa, acum e strict părerea mea, că tot ceea ce ți se întâmplă și crezi tu că, mamă, te-a lăsat, ți-a făcut cel mai mare bine și ar trebui să-i mulțumești zilnic. Nu este o ignoranță sau, mamă, ia uite-l pe ăsta cum se crede. Nu. Dar prin faptul că tu i-ai arătat că el nu s-a vindecat și l-ai părăsit, i-ai făcut cel mai mare bine pentru că mai are încă o dată șansa să-și dovedească el lui dacă și-a învățat lecția sau nu. Da. Cât de mult am greșit în ce am spus? Nu ai greșit deloc. Este foarte corect spus și m-a dus cu gândul la un citat care spunea așa: nu fi trist că s-a terminat, bucură-te că a fost. Mm-hmm. Pentru că noi într-o zi o să murim, nu știu dacă știți. Da, cu siguranță știm. Nu știm ziua, okay, dar știm asta. Da. Nu, noi o să murim, nu suntem veșnici. Chiar dacă mintea noastră crede că este veșnică, noi nu suntem veșnici și păcat este să nu treci sau să faci niște acte necugetate într-un moment în care ceva nu mai funcționează undeva. Oricum o relație nu se sparge într-o zi. Sunt un cumul de factori în care tu lași, adică tu sau celălalt, cel care este șifonat mai tare. Uneori bărbații, alteori femeile, nu. Femeile au acest talent de a-și găsi niște relații tampon față de bărbați care, ei pur și simplu ignoră, dar nu se duc neapărat la altceva, decât poate niște din astea de colț de stradă. Dar în rest nu. Însă femeile, în general, sunt mai anxioase și atunci, dacă ești atent, îți dai seama când a plecat papa sâmbete o relație. Pentru că nu mai sunt aceia, tu zici, lasă că tu ești prins în proiecte, în familie, n-aia, și pe ea o lași pe locul 2 acolo, nu mai ești atent. Și vrei să-mi spui că după o despărțire ele au după relații tampon ca să se vindece? Sau am înțeles eu greșit? Multe dintre ceea ce am văzut la viața mea, multe dintre femei au ales cumva, adică întâi și-au pregătit pasul și după aia au plecat. Adică deja ele aveau ceva în background. Acum am înțeles. Cam asta ar fi. Și am observat și eu acest lucru. Dar de ce unii bărbați devin monștri, îi numim monștri metaforic,
emoțional după ce pierd o femeie? Păi, nimeni nu vrea să piardă. Adică nici eu nu te folosesc, dar nici la altul nu te dau. Păi și de ce devin ei monștri? Pentru că în momentul în care tu ai o relație cu un om, omul acela devine o parte din tine. Astfel, tu te asociezi cu omul respectiv. Și zici, bă, dar te-ai combinat cu ăla, eu nu m-aș combina. Îi dai o Tu nu vezi ce parte urât din e? puterea ta omului eluia. Am înțeles. Îl lași în proximitatea ta. Ai avut tu grijă de el, te-ai mai gândit. Și când omul ăla face, deși poate că tu erai un individ absent complet, dar când femeia a făcut lucrul ăsta, s-a dus la altul, păi o ia razna omul și începe, stai un pic. Și dacă îl ia punctual, stai mă, dar tu nici măcar te întrebam de alea, nici măcar nu mă băgai în seamă. Păi da, dar trebuia să stai acolo, trebuia să zici prima dată, trebuia să... Deci noi facem urât și asta mai are o explicație și mai psihologică. Dacă vrei să ne ducem mai pe cauză, este un studiu care este făcut pe maimuțe. Și studiul ăsta este cam așa. Masculul alfa nu, beneficiază de toate femelele, că asta este viața. În schimb, la un moment dat era un mascul care nu era alfa, dar care pândea femeia care avea copii. Și când ăsta se împerechea cu altă femelă, masculul ăla a sărit din copac, a luat un copil de ăla, l-a aruncat și s-a urcat înapoi. Ăsta până să apară și i-a spus, după 2-3 zile, acea femelă a renunțat la celălalt pui, sau la puiul ei, cred că avea numai unul, nu doi. Maimuțele fac un singur pui, nu? Nu știu de ce aveam în cap doi. Nu. Deci, practic a trecut printr-o pierdere și a venit după ăla care a făcut chestia aia. Care nu era mascul alfa, dar a arătat că el poate să facă ceva în care femeia să nu fie protejată. Așa că i-a spus asta. Bun. Și acum să trecem la oameni. Ceva mai uman, ca să nu zic că nu știu. Am dat un exemplu odată cu niște maimuțe și mi-a scris unul pe TikTok: bă, tu ai rămas la Evul Mediu cu maimuțele tale. Uite care e chestia. E simplă. Tu ai o relație. Când apare un alt bărbat, se distruge tot ce ai construit tu. Chiar dacă nu știi de el? Chiar dacă. La un moment dat vei afla. Deci când apare un bărbat, atenție, nu un bărbat de one night stand, nu din ăla. Când apare o figură cu care femeia respectivă vrea să... Și atunci, ce se întâmplă? Când vine un mascul, îi distruge cuibul celuilalt. Și avem o frică subconștientă de moarte. Auzi, apropo de asta cu simțitul, Da. vorbeam zilele trecute cu o bună prietenă, cu Diana, și i-am spus numele doar că să se simtă acum că vorbesc despre ea, care spunea așa: băi Mădălin, mie când mi s-a întâmplat să mă înșele sau ceva, deja avea un miros total diferit decât îl cunoșteam eu. Și eu zic, pe bune, adică aveam așa un deja vu cumva, înțelegi? Și zic, Doamne, nu e adevărat, nu știu ce. Și începuse să-mi explice efectiv de ce se întâmplă asta. Și eu zic, Doamne, dar când ai aflat asta? Și mi-a zis când a aflat, cum a aflat. Și zic, măi, nu-mi vine să cred. Dar avea multă logică. Și de-aia și ce îmi spui tu acum, că, băi, nu doar că mirosul, și energia îi se schimbă, și privirea îi se schimbă. Dacă ești și când se uită la telefon și zâmbește. O femeie Exact. poate zâmbi la un filmuleț sau poate zâmbi unui bărbat. La un telefon. Bineînțeles. Iar tu, dacă ești atent, poți să-ți dai seama. Exact. Nu e atât de greu. Noi nu suntem atât de încuiați cum ne încearcă să ne spună unii că suntem. Avem o grămadă de intuiție, facem legături. Nu trebuie să citim multe cărți ca să ne dăm seama. Nu trebuie să fii nu știu cine. Pur și simplu te uiți. Observarea. Tot ceea ce este construit și tot ceea ce a fost făcut vreodată este prin observare. Auzi? Dar hai să îi lăsăm. Lăsăm. Fiecare are obligația să
aibă grijă de el în toate Corect. felurile. Dar acum vreau să-ți lansez o întrebare. Cum îți dai seama dacă ești pregătit ca bărbat să intri într-o relație, dar fără să distrugi sufletul altcuiva? Nu ești niciodată pregătit să intri într-o relație. Nu ești pregătit? Păi cum așa? Ești programat să intri într-o relație. Ok. Și mai bine. Asta înseamnă că sigur te pune într-o situație vulnerabilă. Vei fi într-o situație vulnerabilă? Complicat. De ce să căsătoresc cu unii? Habar n-au, că așa trebuia. A zis mama că am fost la nu știu câte nunți. Ce fac Dar nu oamenii? este și cultura asta. Dacă s-a întâmplat ceva între cei doi, cumva odată, cei doi au cumva ideea că sunt într-o relație, știi? Mm-hmm. Dar nu, într-o relație nu ești niciodată pregătit să intri pentru că... Și nici să ieși. Și nici să ieși, da. Astea sunt plăcerile vieții. Niciodată nu ești pregătit să intri într-o relație pentru că nu știi ce te va aștepta. Vorbești complet cu o altă specie. Deci, n-ai ce să te pregătești. Unde? Du-te, citește tot și vine aia și zice bang! Sau face ceva. Habar Și n-ai. anulează tot. Nu. Relația se învață, adică felul în care tu reacționezi la relație înveți pe parcurs. Da, nu știm cum ai prezentat, dar cât se poate de adevărat. Vreau să vorbim un pic despre răutate și răzbunare, mai ales în cuplu. Am înțeles de unde, cum vine, dar se ascunde ceva mai profund, pentru că tu mi-ai vorbit foarte mult despre cauzelor și aș vrea să te întreb dacă consider că ar fi util să știm dacă în fundament, în spatele dorinței de răzbunare, este cu totul altceva după o despărțire, dar la cum am dus noi discuția să înțeleg că poate să fie o durere și înainte declanșată când te Hai bagi într-o relație. să lămurim un lucru simplu. Noi suntem niște ființe care funcționăm pe pilot automat. Se spune că noi percepem, băieții ăștia care fac studii au zis, nu eu, dar tind să cred, că percepem undeva la 0,0005% din realitatea care există în jurul nostru. Bun. Deci suntem tari. Gândește-te că noi nu avem niște găuri în creier prin intermediul cărora vedem, ci realitatea noastră este practic o serie de conexiuni electrice care se întâmplă în creierul nostru. De acord. Bun. Având în vedere că aceste conexiuni îs complet fără de știință, pentru că vezi că ceva se întâmplă, dar nu știi exact cum, vezi că atunci când vine o idee nouă sau vrei să faci ceva sau vrei să faci o descoperire, încerci ce să faci? Să-ți provoci altfel de lucruri, să-ți provoci altfel de conexiuni neuronale, în așa fel încât să te ducă la o altă realitate. Spre exemplu, citești o carte și este interesantă și îți schimbi perspectiva și zici, stai mă, de ce eram așa? Că uite, se poate așa. Te duci și vorbești cu unul care nu are nicio treabă și pur și simplu nu ajunge la ce spui tu. Îi se pare că e cea mai mare prostie ever. Da? Bun. Închizând această mică paranteză, noi suntem niște ființe care funcționează pe subconștient. Bun. Asta înseamnă că noi undeva între 0 și 7 ani funcționăm în starea vibrațională alfa. Adică nu înțelegem lucrurile, înțelegem cuvinte, înțelegem chestii, dar nu înțelegem sensul. Suntem conștienți, adică dacă unui copil îi dai drumul în stradă, se va duce în stradă. Nu cunoaște frică, nu cunoaște foarte multe chestii. Și asta este o stare care permite ființei umane să absoarbă foarte multă informație, să fie un burete. Bun. Acum, studiile recente au arătat că orice, dar absolut orice comportament din partea unui părinte până în vârsta de 5-7 ani este considerat de către creierul copilului ca fiind dovadă de iubire, inclusiv abuzul verbal și fizic. Mamă, ce rău. Bun. Acum, având în vedere că tu ai ca noțiune a iubirii suferința, Te-ai prăjit. Nu? vei intra în relații care ce vor face? Te vor face să suferi. Pentru că vei fi atras
de potențiali parteneri care te pot face să suferi. Uite, apropo de bad boys și good guys, fetele zic așa, bă, nu-mi place de ăsta. Că e mai mulău, așa e băia prea bun. Dar îmi place de la care e, dă cu cioata, face drege. Exact. De ce? Pentru că în subconștientul lor sunt atrase de bărbați care au potențial de a le face rău. Logica îți spune că, nu e ok să fii. Mai bine stai cu unul care se duce la muncă și muncește. Așa, și cum arată copilăria unei astfel de Cam persoane? cum a arătat la majoritatea celor din generațiile trecute, în care Nevăzute, nevalidate, nevalidate, nevăzute, puse la punct, mai o palmă Trăite la în șocuri, șocuri, lipsa tatălui, afecțiunii tatălui și așa mai departe. Da? familii monoparentale? Astea sunt mai noi. Aici monoparental o să aibă alte lucruri mult mai grave decât astea dacă nu sunt ținute sub control, adică în sensul în care trebuie să nu ai cum să suplinești complet lipsa acelui părinte, dar trebuie să te ajuți de ce ai. Pentru că, uite, și la mine la sală, la un moment dat, se vedea, erau mamele alea care efectiv migrau dragostea de la bărbat cu tot ce era acolo despărțite și așa pe copil și îl făceau cumva copilul un partener. Ei, Hiperatașament? și da, este un hiperatașament, dar în același timp îi pune copilului eluia foarte multă energie feminină, proiectează pe el foarte multe așteptări, proiectează multe chestii. Și atunci el cumva în momentul în care intră într-un mediu mai ostil nu mai reacționează normal, știi? Se pare că ce vrem, pentru că maică-sa se comportă așa cu el, știi? Adică nu mai zic că la doamna i-a aruncat și cu cartea în cap și, făcea alte lucruri. Dar de asta zic, în partea asta de monoparental e de discutat pentru că ar trebui să fie niște linii sănătoase. Dar, întorcându-mă, e vechiul comportament al părinților noștri, care, dovada părinților noștri de iubire era dacă ai ce să te încalți, cu ce să te încalci, cu ce să mănânci. Ai mâncare? Ești ok. De ce? Pentru că ei au avut lipsurile astea. Și atunci tu te-ai născut cu niște nevoi emoționale pe care poate ei nu le aveau la nivelul ăsta. Dar tu, fiind o versiune mai avansată de om, ți-au trebuit niște chestii. Și atunci dacă tu preiei foarte multă informație, foarte multe comportamente ca fiind limbaj de iubire, în momentul în care crești, logic, tu nu-ți dorești o persoană care să-ți facă rău. Însă vei fi atras de persoane cu potențialul ăsta. Bun, și acum, spre exemplu, ai o persoană, că ne întoarcem la ideea ta cu răutatea. Există o persoană în viața ta, persoana respectivă ți-a făcut rău, dar ți-a făcut rău la propriu. Deci, efectiv, te-a umilit, tu ai încercat să fii bun, să fii, nu știu ce, aștepți cu tine pe jos. Pleacă, se destramă relație, iar tu începi să urăști. În momentul în care dispare persoana cu potențial de a-ți face rău, o înlocuiești tu. Și devii tu persoana care își face rău ție. Până când? Până când te trezești, până când îți dai seama că ura este o travă pe care o bei tu și te aștepți să moară altcineva. Mamă, cât de bine ai zis-o. Nu eu, altcineva a zis-o, dar mi s-a părut foarte bună. Și practic ciclul ar fi că după începi să te vindești tu pe tine și după o să atragi parteneri care să fie cu totul și cu totul în altă energie. Hai să vorbim despre vindecarea asta pe scurt. La un moment dat era un individ pe care nu-l lăsa nevastă să bea. Și omul respectiv s-a dus la muncă. Și pe drum acasă i-a zis colegului, hai mă să bem și noi o țuiculniță, hai că, da, nevastă mea iar mă vede băut și știi că, hai mă să bem o țuiculniță, hai că... Și una cu una, două cu două, s-a făcut ora 2 dimineața. Bă, de la atâta văd că omul era spart, așa că a căzut până acasă de a spart, da, s-a dus. La un moment dat când a ajuns să spele el pe din ce făcea, s-a uitat în oglindă, era plin de julituri. Și atunci a zis, bă, să-mi pun niște plasturi măcar, să nu mă vadă asta așa, măcar să vadă că mi-am pus niște plasturi, că am făcut, îi zic eu, văd eu. Și la un moment dat, dimineața, se trezește cu o găleată de apă în cap și spune, nenorocitule, vino să vezi ce ai făcut. Unde te-ai zdrelit așa pe față, nu știu ce. Și l-a luat la baie. Și la baie, toți plasturii erau lipiți pe oglindă. Deseori
asta se întâmplă cu vindecarea. Nu Când cred. vindeci o imagine. Fai, deci, De asta trebuie să te vindești pe tine. Și prima dată trebuie să descoperi. deci ești primul om care a putut să zică asta cu un umor atât de mare. Și iată că prin umor reușești să reții ceva să-ți rămână memorabil în cap despre tot ce înseamnă vindecarea. E incredibil. Asta e. În general, noi încercăm să reparăm niște proiecții ale noastre, niște oglinzi pe care tot punem plasturi și zice, bă, am fost la toate cursurile, am fost la toate seminariile. La podcastul Ce ăsta am o să mă uit și eu de multe ori. Deci e extraordinar. Și te duci la seminarii și iartă-mă că Și te-am te întrerupt. duci, da, te duci la seminarii, te duci la astea și nu faci decât să-ți pui niște plasturi pe o oglindă. Pentru că vin oameni cu zeci de ani, spre exemplu, la mine în cabinet mai vin oameni care sunt foarte vehemenți și nu fac decât lucrul ăsta. Dar când te oprești o clipă și ieși din poveștile alea și vezi care versiunea ta trebuie vindecată. Vezi copilul interior, vezi o emoție, vezi o energie care s-a blocat, vezi ceva. Dar o vezi tu, nu o văd eu. Important este ca noi doi, dacă trecem printr-un proces, este să o vezi tu, să o descoperi tu. Ai zis de 2 ori în cabinetul meu și odată la sala mea. Oamenii nu știu nici de cabinetul tău, nici de sala ta. Spune-le pe scurt. Pe scurt, Ela Healing Center se cheamă centru de psihologie, psihoterapie și tot felul de căi de vindecare, care însemna Reiki, mă rog, scanări energetice și așa mai departe, iar la sală fac Tai Chi și arte marțiale, bine, din toamnă arte marțiale, că acum nu. De Dar cât Tai Chi timp așa. cu sala? De mulți ani. Eu cu sălile am fost de la 17 ani, am devenit instructor și de atunci am tot ținut-o, m-am oprit în pandemie, iar mai am avut treabă. Bun. Există oameni, din punctul tău de vedere, sau ai întâlnit oameni care să nu se răzbune deloc? Da, am văzut oameni care nu se răzbună. Cum crezi că au ajuns la această performanță? E bine să ajungem la această performanță din punctul tău de Este vedere? cel mai bine, pentru că nu poți să atragi altceva dacă tot te răzbuni. Nu ai cum să creezi altceva în viața ta dacă patternul tău este să te răzbuni oricum. Deci chiar și cu chestii mici. Sunt oameni care își reglează niște cărți acolo foarte des, dar mic. Nu mi-ai făcut aia, nu-ți fac nicio. Adică nu-s la de alea mare, știi? Ușor, ușor. Și alea creează niște căi și căile alea duc într-un singur punct. Picătură cu picătură. Drumul unei relații este pavat cu ceea ce facem, nu cu ceea ce spunem. Ești de acord să vorbim un pic despre energia partenerului și contactul intim? Si? N-ai încotro, nu? N-am, dacă am venit aici la tine, vorbim despre ce spui tu că trebuie. Preiei energia partenerului doar după un singur contact intim? Da. Preiei o energie și numai dacă îl strângi în brațe pe cineva, preiei o parte de energie. Da, păi dacă ai niște proiecții și niște chestii și niște fascinații. Pentru că energia sexuală este cea mai puternică energie, dar lăsată la voia întâmplării, ea poate să creeze ceea ce se numesc perversiunea, chestiile dubioase și așa mai departe. În momentul în care ai... Stai puțin, Ce? adică accentuează sau scoate la suprafață niște energii foarte joase? Da, poate să facă Wow. asta, da. De asta există mulți care în timpul actului se strâng de gât, își dau cum Mamă, m-a curentat asta. sadomaso, care nu sunt sadomaso în esență, nu sunt ăia gravi, sunt pur și simplu, sunt anumite femei care trebuie să fie bătute, mă rog, slap, nu știu ce, nu știu cum, știi? Există chestia asta des și asta se numește perversiunea minții. În momentul în care mintea devine perversă, începe să angreneze energii sexuale și cumva datorită sau din cauza că are și două sensuri treaba asta,
ceea ce se vede în afară, ceea ce vrei să fii, ce vrei să experimentezi. Faptul că te uiți la unii și ți se pare că ăia experimentează nirvana acolo, vrei și tu. Și Asta spune foarte multe despre tine, nu? Ca om. spune, dar ce contează? Ai dreptate. Știi? Ce contează? Spune. Tu ești la... Asta spune. Da. Poți curăța amprenta energetică a unui fost partener? Da, poți. Curățări energetice, dezlegări și protecție. Care ar fi procesul? Că da, bine, mulțumim că ne-ai zis, toată lumea ne zice că se Mulțumim, poate, da. chiar ne și spune să facem astea, dar ce ar trebui să facem? Trebuie să înțelegem un simplu fapt. În momentul în care te împreunezi cu cineva, există un schimb de energii și chiar de karmă uneori. Împreunare. Hai să o definim ca să fie clar pentru toată lumea. Ce înseamnă împreunare? Sex. Ok. În momentul în care faci sex cu cineva, practic se iau tot felul de energii de acolo. Bine, unii au dus-o la nivel de artă, chestia aia spunând că copiii or să semene cu primul partener sexual al femeii. Dar nu este adevărat, nu este științific dovedit. În schimb, pot să rămână reziduri energetice, mai ales în cazul femeilor care ele sunt cele care primesc. Femeia este receptorul. Și foarte multe chestii de genul acesta, de asta multe femei care, să zicem, au o viață mai tumultoasă sexuală, Tumultoasă sexuală înseamnă ce? înseamnă, Mai nu mulți știu, parteneri? foarte mulți parteneri, ajung la incapacitatea de a mai avea o relație. Și după ce au ieșit de pe piață, ca să zic așa, ajung la bătrânețe, ele vor să mențină ritmul, dar nu se mai poate și iluzia dispare. Și atunci am văzut foarte multe cazuri de depresie, de multe lucruri, în fine. Deci se preiau. Nu le speriem. Nu speriem pe nimeni. Nu, fiecare alege. Astăzi, când mă uitam la o tipă care a spus și spiritualitatea asta înțeleasă prost, te doare capul și cu asta. A zis, eu pot să fac ce vreau, dacă nimeni nu poate să-mi spună ce să fac. Păi da, dar vezi, prin a spune că pot să fac ce vreau, referindu-se la câți bărbați să duce ea cu câți, este o declarație de independență cumva, vine dintr-un trecut. Acest pot să fac ce vreau aduce la pachet o groază de frustrare și de limite pe care i s-au impus ei de-a lungul vieții. Și atunci nimeni nu poate. A trecut prin niște relații, n-au funcționat, s-a demonstrat că nu merge și a ales calea asta și a zis, bă, pot să fac ce vreau eu. Da, atâta timp cât nu-ți faci rău ție, poți. Pentru că mai târziu o să suferi. Nu există nenea Ghiță care te vede pe scară cu nu știu care și nu știu care. Ăla nu trăiește cu tine, o să te măcăne. Dar tu vei trăi cu tine după o viață dezordonată. Pentru că ies cu tine azi, ies cu ăla mâine, ăla mâine. Fiecare bărbat are o altă poveste, fiecare femeie are o altă poveste. Și la un moment dat te juzi de cap. Inclusiv Casanova, bărbații care au fost mari cuceritori la viața lor, la un moment dat, efectiv, au niște tipare din astea. Nu pot să aibă relații, foarte dubioși, dacă n-au bani, succesul lor scade și intră iarăși în niște depresii, niște probleme. De-aia, interacțiunea interumană nu este atât de simplă cum și de ce apare acum în discuție, pentru că în timpul în care putem noi să facem referire, a părinților noștri, a bunicilor noștri, nici nu erau atât de mult bărbați și nici nu era atâta deschidere și nici atâtea femei. Adică lucrurile nu se întâmplau în halul ăsta în care interacțiunea este la un click distanță. Păi trebuia să te duci, nu știu unde să cunoști pe cineva. Aveai timp să te gândești dacă chiar vrei să ajungi acolo. Tu vrei să ajungi, dar după aia te gândeai, mai era rușine de ăla, acum nu, Instagram, Facebook, Tinder, pac, hai. Juc. Ai băut un pic, că place băiatul. Bum. Pentru băieți îi spun că e bine. Dar nu e așa de bine, este o validare socială. Da, după cum spuneam, trăim viața, dar să nu ne facă rău. Cum vrem noi, dar să nu ne facă rău. Dar de ce unii oameni rămân blocați energetic după o relație chiar și de o noapte? Astea sunt proiecțiile care există acolo. Spre exemplu, dacă întâlnești un om care se joacă cu energiile sexuale, în special care le practică foarte mult, acolo sunt foarte multe interferențe negative și de unde este de sub există ceva care vine și se abonează. Noi nu suntem singuri aici. Mai sunt
energii, spirite, eu știu, ce mai sunt pe aici. Și inclusiv conștiința asta colectivă care se hrănește cu o parte din răul acestei lumi, că vezi că toată lumea e rănită, tristă, războaie, tot felul de chestii de orgoliu și atunci este mult mai aproape partea negativă decât partea pozitivă de noi. Și atunci, în momentul în care se creează întâlnești un om care a frecventat foarte multă lume, poți să ai un blocaj foarte rău chiar numai după o seară. Pentru că energia oricum o iei. Deci nu există că s-a creat acolo un egregor, ai luat și rămâi blocat. Și asta e. Până nu te dezlegi, până nu faci, până nu dregi. Auzi, dar am tot auzit persoane care mărturiseau între ele că rămân într-o relație pentru că sunt foarte compatibili, spuneau ei, pe partea intimă și zic, bun, și rest nu mai mă interesează. Ce spune asta despre... Dar spune-o sub forma că, uite cum sunt, e bine să te ferești, e bine să nu te ferești, e bine să fii tu. Cum o privești tu? Asta este o mască. În general, oamenii care spun chestia asta au două trăsături. Prima trăsătură are legătură cu eșecul lamentabil în alte relații și aici un pic de bine, să zic. Bun. Știi? Adică, ok. Și atunci, pe scara valorilor, sunt și oameni din ăștia, pe scara valorilor lor, partea sexuală este foarte importantă. Și consideră că trebuie prioritizată. Și atunci o pun deasupra. Și ce e de desubt nu mai contează. Sau, pur și simplu, în general, mulți oameni mint. Din păcate. Care crezi că sunt semnele că o relație e vindecătoare pentru un cuplu, pentru amândoi? Nu există condiționări, există suport, există discuție, există conexiune, există în primul rând prietenie. Și ce ne facem dacă dăm de un astfel de partener, însă el joacă bine rolul pentru început, în care toate astea există? Nu poate. Nu pot exista toate astea? Poți să fake-uiești toate astea, dar conexiunea nu poți. Știi când poți să fake-uiesc eu conexiunea cu tine? În momentul în care tu ești disperat de conexiune. Ok. Deci, și atunci nu sunt ei... Da, am înțeles. Eu pot să vreau să... Da, este aici o femeie. Eu pot să o trolez. Părând empatic, părând X, Y, Z. Da? Dar pot să fac asta doar dacă în vanitatea ei ea dorește asta. În momentul în care un om vrea o conexiune pură, sinceră, nu poți să-l prostești. De ce? Existau niște cuvinte care spuneau așa: poți să faci un om să creadă orice vrei tu și să-l faci să facă orice, dar un singur lucru nu poți să faci: să gândești în locul său. Asta nu poți să faci. Așa e și conexiunea. În momentul în care omul respectiv s-a vindecat, treci printr-o relație toxică, vindești partea respectivă, nu mai cauți în afara ta pe cineva cu care să te înțelegi. Nu mai cauți pe nimeni. Lași viața să curgă. Și o să știi. Pentru că conexiunea ține de intuiție. Nu ține de o analiză. Când o analizezi, da, cineva te poate prosti. Când o simți, te relaxezi un pic, respiri și te uiți. Fără să vrei ceva. Enjoy the... Dar vezi că de multe ori observ că intuiția mai este numită și, nu știu, am dreptate din ego. Tu n-auzi că eu am dreptate, că așa e, ce tot atât. Da. Că așa simt eu că e. Tot ceea ce noi avem sacru poate fi folosit foarte ușor la manipulare. Adică e foarte să zici, las că știu eu. Inclusiv oameni care chiar au dreptate uneori, deseori amenință și spun, știi că am dreptate, da? Adică dacă faci altfel, eu voi ști. Și dacă voi ști, este subcomunicarea. Dacă îmi spun voi ști, subcomunică, nu. E nasol. De asta, oamenii folosesc des lucrurile astea fără nicio problemă.
Adică nu au. De ce? Că asta e. Că asta nu există bine sau rău. Există ceva ce funcționează sau nu. Vorbim un pic despre dezlegări energetice și jurăminte. Ce rol au jurămintele de genul până când moartea ne va despărți în blocajele emoționale după divorț? Ei, astea sunt cele mai interesante forme de legământ. Sunt ceea ce modest se numește sau se numesc sau. Sunt niște chestiuni care dau acces energetic unei imagini. Când spun până când moartea ne va despărți, creez ceva la nivel de adevăr suprem. Adică nimic nu se poate întâmpla, chiar dacă tu iei razna, chiar dacă tu îmi faci rău, chiar dacă tu faci tot felul de chestii nasoale, chiar dacă drumurile noastre sunt predestinate pentru 5 ani, noi ne legăm forever. Bun. Din poveste, adică relaționarea în sine, dispare apropierea, adică oamenii se despart, că uită ce au spus. Însă rămâne legământul. Și legământul acela va funcționa prin intermediul energiei negative, adică ură, tristețe vis-a-vis de persoană, nedreptate și tot felul de chestii pe care pretinzi că persoana respectivă ți le-a făcut. Adică poți să treacă 5 ani de când nu mai ai contact fizic cu omul ăla, efectiv nu mai vezi în arealul tău de răspândire, dar când te gândești la el sau pur și simplu asociezi situații din viața ta cu ceea ce era omul respectiv. Și atunci omul respectiv, din cauza acelui legământ, rămâne una dintre cele mai importante persoane din viața ta. Și cum ne afectează la nivel subtil aceste jurăminte cumva nerupte? Nu putem să relaționăm. Deci e prima dată. În momentul în care tu te legi de un om, nimic nu va mai funcționa cum trebuie. Adică vei încerca să-ți faci noi relații, dar ele nu vor funcționa. Vei ajunge în același punct. Păi și ce avem de făcut în cazul ăsta? Ce facem? Ne împăcăm cu omul respectiv sau mergem? Nu. Împăcarea este simplă. Hai să mai spunem un lucru tot simplu, că aici vorbim chestii simple astăzi. Dacă noi închidem ochii acum și ne imaginăm toate persoanele care sunt în viața noastră, putem să facem asta? Pe care le cunoaștem? Ne-ar lua ceva timp, dar care am putea. Sunt în viața noastră apropiate. Da, am putea. Deci dacă eu închid ochii acum, știu cine e mama, cine este tata, cine... Corect. Bun. Acele persoane nu există de fapt în afara ta. Dacă tu închizi ochii și le poți vedea în tine. Ok. Astfel, persoanele respective ocupă un loc ierarhic în interiorul tău. Și o persoană căruia îi dăruiești foarte multă energie, fie ea și ură, nedreptate și tot ce mai vrei tu, ocupă un rol mare, înalt, chiar poate peste tine. Și atunci tu, practic, când vrei să ai o nouă relație, te raportezi nu la frica că ceva nu va merge, ci la arhetipul pe care tu îl ții în tine. Adică te gândești și asociezi toate relațiile cu ceea ce s-a întâmplat înainte de. Deci, important este ca tu să fii pe primul loc în ierarhia ta, pentru că tu ești cel care închide ochii și persoanele respective sunt în tine. Dar cum pot fi în tine persoanele respective? Ele au o structură energetică și niște imagini, plus niște emoții ancorate de acele imagini. De aceea, dacă tu vrei să fii arhitectul existenței tale, va trebui să te pui într-o poziție frumoasă și să muți nivelul de interferență a persoanelor și ierarhia lor în funcție de necesitățile și nevoile tale. Pentru că altfel nu avem cum. Deci soluția nu e să ne împăcăm. Nu. Soluția este să dizolvăm, să luăm puterea persoanei respective din noi. Dizolvarea unei traume
este asta, că te duci acolo și îl muți ierarhic sau îl dizolvi. Depinde. Mulți vorbesc despre cordoane, stringuri, ritualuri și vreau să te întreb dacă există ritualuri sau metode practice pentru dezlegarea energetică. Da, există multe ritualuri, multe metode, inclusiv cea mai ușoară metodă este meditația ghidată, care este specifică pe problema omului respectiv. Meditația ghidată de dezlegare, spre exemplu, poate să nu funcționeze dacă este generală. În schimb, în urma unui dialog, eu, spre exemplu, pot să-mi dau seama de ce are nevoie omul. Spre exemplu, am avut acum de curând, am lucrat cu un terapeut Reiki și avea o problemă cu, nu mergea nu știu ce, în fine, treabă de traumă. Și copilul ăla interior era întors cu spatele la ea, aia am văzut eu. Și i-am spus, am întrebat-o, cum e treaba asta? Și a zis, așa este. Copilul interior este acel fragment de viață de la 0, 5, 7 ani, da? Care este informat cu experiențele care au avut loc, cu ce am înțeles din acele experiențe, se înmagazinează în subconștient și generează, energetic vorbind, niște emoții negative în cazul în care experiențele au fost negative. Neputință, nu ești destul de bun, nu faci niciodată ce trebuie și deseori oamenii când se critică, dacă, dragilor, vă criticați vreodată, gândiți-vă că trebuie să analizați vocea cu care vă criticați și s-ar putea să nu fie vocea voastră. Bun, deci zici că există astfel de ritualuri și o practică bună ar fi meditația ghidată? Meditația ghidată, da. Bun. Și altele? Altele sunt dezlegările... Cât de riscante sunt? Cât de riscante sunt totodată? Meditația ghidată, dacă este făcută de un om care are intenții bune și care este curățat în esență, nu se poate întâmpla nimic. Important este ca în procesul terapeutic, când se lucrează cu energiile, omul respectiv să fie cât de cât integru și în momentul în care se apucă să lucreze, să nu-ți transmită energiile lui și problemele lui, că fiecare avem chestii, să poată să se detașeze de imaginea lui și de identitatea lui în așa fel încât să lucreze cu ceea ce este benefic pentru tine. Și de câte astfel de ședințe ar avea nevoie cineva? În general se fac 2-3 ședințe. Pentru că prima dată este o discuție în care se discută niște chestii pentru identificarea blocajului respectiv, de unde vine, dacă mai este susținut, mai are anumite structuri și din alte părți, pentru că este și partea transgenerațională care vine la pachet cu anumite chestii. Și după care este meditația în sine, care se face undeva la 7 zile înainte să dormi și așa mai departe, după care este meditația fizică, în care se face curățarea fizică, care se face, practic vii în cabinet și se fac niște curățări acolo, învățând să te relaxezi, să respiri, să-ți imaginezi, să duci imagini, să folosești tehnici de NLP și așa mai departe. Și care este procentul de reușită? În general, dacă omul continuă, curățarea energetică, stringuri, chestii, tăieri și alte lucruri, au legătură cu ceea ce facem noi. De aia trebuie gândită povestea asta din perspectiva psihologică, nu doar energetică. Spre exemplu, energia este ca o haină. Tu vii la mine, îți curăți haina, te duci acasă și gătești și pui ulei pe ea. Și ești la fel. Deci, acolo se lucrează, odată ce am tăiat stringurile, se lucrează și cu valorile persoanei respective, în așa fel încât să se dezolve și ierarhia aceea care ții persoanele respective agățate de. Adică consider că nimeni nu vindecă pe nimeni, fiecare om se vindecă pe sine, doar că există oameni care au un anumit algoritm și anumite metode. Însă dacă tu ești hotărât să faci schimbarea asta și să te ții departe de ceea ce nu mai funcționează și faci chestia asta, nu o să mai ai nevoie de foarte multe chestii. Dar pregătirea ta psihologică, adică psihoeducația în sensul ăsta, este foarte, foarte importantă. Nu fac eu și tu nu știi ce fac. Eu fac împreună cu tine. Exact ca în hipnoză.
Da? Dacă eu te pun să pui degetele așa și să-ți imaginezi că ele se lipesc, da? Asta este că și ele chiar se lipesc, înseamnă că ai o imaginație care poate fi folosită în folosul tău. Dacă ai o imaginație rigidă, nu o să reușești lucrul ăsta. Dar ideea este nu este să te opui, ideea este să cooperezi în așa fel încât treaba să meargă în sensul tău. De asta zic. Totul este despre a înțelege ce se întâmplă, a face și a nu mai face lucruri care îți fac rău sau a nu mai identifica chestii. Dar, în mod sigur, adică o să simți o detașare în momentul ăla, o să simți o eliberare, o să simți diverse chestii. Doar că trebuie lucrat și pe partea subconștientă, pentru că acolo mai apar carcalacii și reînnoadă niște lucruri. De asta Mai apar carcalacii? mai apar, da. Cine sunt carcalacii? Carcalacii sunt energiile negative în care noi trăim, societatea asta minunată, conștiința socială, care vezi, te uiți, dai drumul la TikTok, îl vezi pe unul care îl înjură pe nu știu care, te uiți și tu un pic, dai la nu știu ce, vezi pe nu știu care. Deci ăia sunt carcalacii. Ăia sunt. Și pentru că tu în momentul în care, când îți stai unul calea și te-ai enervat, tu ai deschis un câmp. Mm-hmm. Pe câmpul ăla vin băieții. Și pe ce vine? Pe rezonanța ta. Nu vine pe altceva. Vine pe rezonanța ta. Adică eu, spre exemplu, în cazul vrăjitoriei, eu trebuie să știu, tu trebuie să știi că eu îți fac ție o vrajă. Adică dacă tu ai găsit două ciori în curte care sunt moarte și nu știu ce, nu? Eu zic că le-a trăznit cineva. Nu cred că dacă le vezi în față pe pragul lui și le pui acolo și legate cu două ați sau o broască cu 100 sau nu știu ce. Primul impact este să... Nu? Că nu vezi asta în fiecare. În ce lume trăim o să zic că e prank. Nu, o să zic că ți arăt eu fotografii de la oameni. Dacă... Nu vreau, mulțumesc. Deci în țară. Dar ideea care... ăla e simbolul. Primul lucru, ăla te sperie și îți imaginezi, îți dai seama că ceva nu e bine. Și când ți-ai dat seama că ceva nu e bine, apare frica, după care apare frica, se creează canalul de rezonanță și hap! Te-ai dus. Și iarăși urmează în funcție de karma pe care trebuie să o plătești, de cât de puternic tu ești tu personal și așa mai departe, se întâmplă chestii interesante. Da, deci ele cumva au o justificare și matematică. Da. Cel puțin așa o văd. Nu sunt chestii care sunt doar așa de de înălțați meu și de ce? Noi trebuie să ieșim din zona în care ne considerăm doar carne și os și atât. Uh-huh. Ar trebui să ieșim de acolo. Pentru că au făcut ăștia la microscoape, nu e nimic legat de nimic. Ființa asta stă așa, pereții ăștia stau la fel. Deci nimic nu este lipit cu ceva. Totul stă cumva acolo și aia este energie. Deci dacă ne schimbăm perspectiva un pic, vom înțelege că noi comunicăm pe diverse planuri și ce facem? Manipulăm energie cu fiecare cuvânt pe care îl scoatem, cu fiecare gând și cu fiecare intenție și acțiune. Auzi, Alin, spre exemplu, eu vin la tine și te rog, uite, Alin, vreau să scap și eu de o energie a unei persoane, hai să lucrăm împreună. Bun. Eu pot face lucrul acesta fără consimțământul acelei persoane? Da. Păi și dacă nu-i convine că am rupt eu? Păi ție trebuie să-ți convină că pentru că persoana este reflexia ta. Am înțeles. Iar tu nu-i deci faci nimic. există în mine. Dacă vii la mine să-mi spui, auzi, hai să-i trimitem niște carcalaci persoanei, atunci nu discutăm despre asta. Dar dacă tu vrei să scapi de ceva, nu trebuie să ceri voie nimănui. Uh-huh. Nu e un pact pe care îl faci cu cineva? Nu faci cu nimeni niciun pact. Tu, singurul pact pe care îl faci, încerci să trăiești pentru binele tău suprem, evoluția ta și așa mai departe. Cum se simte sufletul după o dezlegare reușită? Sufletul nu se simte, se simte corpul. Cum se simte corpul atunci? Relaxat și mai puțin tensionat. Uh-huh. Ai zis că nu se simte sufletul. Da. Dezvoltă un pic de ce nu se simte sufletul. Sufletul nu simte sufletul. Nu are sentimente. Nici emoții, nici nimic. Ca să ai emoții, trebuie să ai un cocktail din ăsta, chimic în corp. Păi atunci răspundem la întrebarea ce este sufletul. Sufletul este o energie care este informație. Sufletul este o energie diferită
sau lucrează ca un nucleu? Hai să punem o chestie simplă. Spre exemplu, astăzi s-au inventat aparatele care te pot ține foarte mult în comă. Și 1 an, și 2, și 3, da? Te hrănesc. Așa. Dar când sufletul dispare din corp, adică omul moare, niciun aparat nu mai funcționează. Bun, dar tot nu înțeleg. Nu. Ce vrei să știi ce este sufletul? Da. Adică din toate podcasturile pe care le-am făcut, îi întreb pe oameni ce este sufletul. Noi suntem la podcast pentru suflete. Pentru Și suflete. ce este sufletul? Este cumva o proiecție a fiecăruia? Ar trebui să rămânem noi la această concluzie că așa cum ți-l imaginezi tu că e, ăla e? Pe primul nivel, da. Pe primul nivel, da. Da. Pe primul nivel trebuie să-ți imaginezi ceea ce funcționează pentru tine. Și ok. Spre exemplu, există niște adevăruri personale și niște adevăruri universale. Ok. Oamenii trăiesc în zona de adevăr personal. Spre exemplu, astăzi sunt metode să te conving să sari de la etajul 10. Ok. Tu să te convingi să sari de la etajul 10. Nu e nicio problemă. Poți să faci asta dacă vrei. Și să te convingi că până jos vei avea aripi. Numai că legea gravitației, care este o lege universală, te va contrazice. Dar legea gravitației mai are o problemă. Are nevoie să se întrunească niște chestii. Să existe un anumit nivel de G, să existe un corp, să existe nu știu ce, ca să existe. Și atunci, în afara acestor condiții pe care noi le avem pe Pământ, legea gravitației nu mai este o lege și un adevăr universal. Ea devine condiționată de spațiu în care trăiește. Exact ca acea minunată chestiune simpatică în care era o întrebare: dacă un copac cade într-o pădure și nu este nimeni să-l audă, face zgomot? Dacă ar fi să mă iau după propriile mele gânduri, nu face zgomot, dar dacă mă iau după legile universale, face zgomot. De ce nu face zgomot? Pentru că nu aud sunetul respectiv, de-aia nu face. Pentru că nu este ceva care să perceapă ceva ca a fi zgomot. Nu? Mm-hmm. Păi vezi, tu ai dat un răspuns. Mm-hmm. Corect, de altfel. Adică inclusiv vibrația este ceva ce noi percepem. Tot ceea ce facem noi aici este practic subordonată unei singure legi, care se numește legea hermetismului și care spune universul este mental. Adică inclusiv călătoria ta spirituală nu ai cum să o definești în absența unei minți care să o perceapă. Ne fugim de minte. Mintea nu, este o dimensiune inferioară. Mintea pe care noi o numim astăzi minte este o dimensiune inferioară a minții. Dar dimensiunile superioare sunt niște dimensiuni spirituale ale minții. În afara minții și în afara acestui corp nu mai poți percepe nimic. Și cam asta e. Deci tot ceea ce încercăm noi să realizăm este din punctul acesta de vedere care întrunește condițiile astea. În momentul în care ieșim de aici, pur și simplu nimic nu se mai aplică. Nici măcar legea gravitației. Pentru că o energie, cum ar fi a unui suflet, nu poate fi pur și simplu explicată corect de o minte. Dar, în contextul nostru, am spus, domnule, există spirit care creează un suflet, care creează un corp. Fiecare nu știu ce. Sunt 1.000.000 de teorii. Însă, teoriile astea sunt doar teorii. Și sunt niște adevăruri dacă tu interferezi cu ele la modul concret. Dar nu ai cum să interferezi la modul concret dacă nu ai minte. Și atunci sufletul tău este mintea. Și spiritul tău este tot mintea. Pentru că dacă n-ar exista mintea, n-ai mai avea nici măcar conceptul de suflet. Și mintea a fost educată de unul care a venit ideea asta. Că există un suflet și un spirit. După care unii au văzut, corpul are energii, are diverse chestii. Ok, bun, de unde suntem? Orice creație va căuta un creator, atâta timp cât se va numi pe sine creație. Dar dacă informația despre creație este greșită,
Dăm tu răspunsul. Un vultur care a stat printre găini va crede toată viața și va muri găină. Deci, problema este că noi trebuie să schimbăm perspectiva dacă vrem să ajungem la niște lucruri interesante. Exact ce spuneam mai înainte cu Einstein. Nu poți să descoperi ceva de pe același plan. Nu poți rezolva o problemă de pe planul care a creat-o. Trebuie să te ridici deasupra. Problema este cum. Pentru că nu beneficiezi decât de informație. Universul fiind mental, ai destulă. Paradigme sunt. Foarte mulți zei împuterniciți cu propria noastră experiență și existență și energie și proiecție și susținere. Ăia există niște egregori de energie. Ei sunt, ne afectează. Ideea este că ei sunt niște creații umane. Nu sunt niște creații care pur și simplu au venit și au făcut. Exact cum este tsunami, când spunea că vine zeul cu tare și dă cu ăla și de fapt am aflat că stai un pic, bosule, e tsunami. Și să mișcă niște plăci și aia e. Sau nu știu ce vânturi veneau. Aurora boreală. Uite, admirăm, să plimbă nu știu ce zeu pe un cer. Și stai, mă, că nu e așa. Știi? Deci, cu cât evoluăm, cu atât demistificăm o groază de chestii. Astfel, și în paradigma asta, suflet, spirit, există doar niște construcții mentale. Ceea ce știm noi cu mare certitudine este că plecăm, venim, plecăm. Atâta știm. Și asta ne sperie. Dincolo de asta, noi doi avem tot dreptul să facem câte teorii avem noi chef. Și toți oamenii care fac teorii. Însă, trebuie să ne întrebăm dacă ne ajută cu adevărat să ne ducem mai sus înainte de a ne fi rezolvat problemele cu care ne confruntăm în fiecare zi. Pentru că divinitatea a fost creată de om simplu, felul ăsta de divinitate cu identitate, pentru că la un moment dat nu mai găsești explicații logice. Și atunci zici, cineva a vrut. Sau asta e, sau asta e. Și atunci te ajută pe tine să accepți mai ușor o soartă sau o incidență fizică. Și atunci vezi bunăstarea, fericirea și asta au legătură cu prima ceacră, cu hrană, sex, acoperământ și căldură. În momentul în care aceste chestii, uite, corpul tău, tu poți să fii un băiat foarte deștept, poți să fii genial, ești cel mai tare, imaginează-ți că ești acum cel mai deștept om care există pe planetă. În schimb, eu acum dacă iau un ciocan și îți dau una peste degete, n-ai cum să mă ignori. Asta înseamnă că mintea ta se subordonează corpului. Dacă corpul tău are niște probleme de ordin fizic sau emoțional, nu sunt întrunite condițiile evoluției. Deci prima dată trebuie ca ăsta să fie bine, adică să nu te doară nimic, să fii sănătos, să fii ok emoțional cât de cât, să ai o minte mai deschisă, să nu-ți faci probleme. Și pe urmă elevezi. De ce s-au dus ăștia în munți încercând să gândească? Mănânc 2 pere și un cartof, stau acolo, deci nevoile de bază, mai vine unul și mi-aduce nu știu ce, nu știu cum, dar nu mă mai interesează ce se întâmplă, copii, nevastă, mașini, case, nu mai concurez. Eu mă duc acolo și încerc să văd ce apare. Studiez, citesc, fac drag. De asta, evoluția, ca să existe cu adevărat, noi avem nevoie să avem o bază, iar baza este fizicul nostru. Am înțeles și îți mulțumesc foarte mult pentru ce ai spus. Dar ce ne facem că majoritatea oamenilor spun că ajung să se vindece după ce le e foarte rău? Și tu îmi spui că, de fapt, că ajung să evolueze în momentul în care le este foarte rău. Un șoc emoțional sau ceva de Asta genul. este trezirea. Ajung să evolueze în momentul în care le este foarte rău și vor să le fie bine. Mhm. Deci, au pățit ceva, Da. adică i-a scuturat, că asta este a doua etapă. I-a scuturat și la un moment, ceva, pentru că toată evoluția de pe planeta asta este în urma unei suferințe. Corect. Ceva nu funcționează undeva. N-avem cu ce să împușcăm porcul. Hai să luăm arcul. Nu știu. Femeia plânge. Fă-i vilă. Femeia plânge. Fă-i nu știu ce. Deci, clar, noi evoluăm dintr-o necesitate. În schimb, când corpul este varză și nu se poate lucra la el,
Deci sunt pur și simplu nu mai avem cum. Sau emoțiile. Uite, sunt mulți oameni care nu sunt distruși corporal, fizic, dar emoțional sunt praf. Și caută, se duc în stânga, în dreapta și trec ani. Și au doar ideea că au evoluat. Dar evoluția lor nu este, pentru că în constelații vin și plâng la fel, ca prima dată. Nu știu, adică... În constelații. Dezvoltă un pic. Da, constelațiile familiale reprezintă... Doamne, ce ușor intrăm dintr-una în alta. Da, suntem... Mai filmăm 5 podcasturi, te rog. Constelațiile familiale sunt niște, este o tehnică de fapt, în care tu rezolvi partea de transgenerațional. Mergând pe ideea că tu ai două structuri. Structura ta spirituală, adică aia care poate să acceseze o dimensiune dincolo de corpul acesta, și structura ta genetică. Prin genetic, prin ADN, îți sunt trimise tot felul de experiențe a celor dinaintea ta. Și atunci tu s-ar putea să te confrunți cu niște probleme pe care nu le recunoști ca fiind ale tale, care nu sunt de fapt ale tale. Și poate fi o bunică care a suferit în război, un tată care nu știu ce a făcut, un om care s-a sinucis, un secret de familie. Uneori ies tot felul de secrete de familie și așa mai departe. Și în constelațiile astea există un om care își face constelația, ceilalți nu știu nimic despre el, el alege, tu vei fi mama, tu vei fi tata, dacă vrei să spui sau nu, și omul respectiv începe să vorbească ce simte. Pur și simplu. Deci, ca cineva să-și facă constelația asta de care vorbești, nu e nevoie să-și dea data nașterii. Nu văd nimic. Vine în față proces. Și spune, vreau să lucrez pe relația cu tatăl. Ok. Și aduce o persoană care este tatăl tău. Da, persoana respectivă îi spui, tu vei fi Mădălin, fizic? Tu ești tatăl. Băi, este un workshop, constelații sunt un workshop. Ok. Și sunt 10 persoane aici, da? Ok, da. Și atunci eu spun, vreau să-mi lucrez constelația cu tatăl. Și zic, Mădălin, vrei să faci parte din constelația mea și să fii tatăl meu? Tu zici, da, ok, te ridici. Inspiri, intri în rol. Atât trebuie să știi tu. Și la un moment dat o să simți niște lucruri pe care le comunici. Facilitatorul, bineînțeles, are grijă de chestia asta. Acolo apar foarte multe lucruri care se spun, mai ales pe Adică familie. inclusiv eu îți pot spune ție Îți lucruri? spui foarte multe lucruri. Odată ce tu ai intrat în rolul ăla, tu îmi spui foarte multe chestii. Cred că mi-ar fi așa, nu știu cum. Și se rezolvă foarte multe chestii. Pentru că de ce? În constelațiile familiale e așa. Se spune că a fost odată un băiat simpatic care și-a construit o casă și era indian și l-a chemat pe ăștia care yogini ăștia indieni, care, să-i binecuvânteze casa. Ăla a intrat în casă și a zis, fie să moară tatăl tău, fie să mori tu și pe urmă fie să moară copilul tău. Și l-a luat o rază și a zis, bă, dar te-am primit, ți-am pupat picioarele. Și a zis, asta este legea firii, a naturii. Vrei să mori tu înainte de tatăl tău? Sau copilul tău înainte de tine? Nu. Asta este o binecuvântare. Ei bine, în partea asta, apropo de exemplu pe care ți-l dădeam cu acei copii care sunt monoparentali și pe care mamele proiectează bărbatul în casă. Uite, el e bărbatul. El este bărbatul. În momentul acela, pe el îl pune cumva în sistem în spatele ei. Adică unde ar fi trebuit să fie tatăl. Și atunci, aici, în interiorul ăla, se spun, adică tu dacă ești arhetipul și joci rolul, eu îți spun niște lucruri ție, dar eu le spun practic acele imagini pe care am avut în interiorul meu de care vorbeam mai înainte și aranjez arhetipurile în interiorul meu în așa fel încât eu să nu mai primesc interferențe din spate, în așa fel încât anumiți membri ai familiei să fie așezați în conștiința mea diferit. Și unde se fac astfel de workshop-uri? Tu faci astfel de Da, workshop-uri? noi facem, Gianina face, nu eu. Gianina fiind soția mea, face constelații sistemice și familiale, sunt niște chestii foarte mișto. Și unde pot intra oamenii care sunt interesați să afle mai multe? Păi să ne caute pe pagina noastră. Pagina voastră. Da, asta însemnând... Că o punem noi în descriere. Punem în descriere paginile, dacă e cineva interesat de... Da, le punem și pe ale tale și pe ale soției care ai spus că se ocupă cu aceste constelații. Face așa, este psihoterapeut, trainer NLP, trainer of trainers, de astea.
și facilitator de constelații. Și eu zic că eu am participat eu înțeleg și eu sistemul, dar la nivel intuitiv, adică îl prind, îl înțeleg cum funcționează, pentru că e o chestie de transfer energetic și m-a prins pe sistem. Însă ce face ea, într-adevăr, eu nu am răbdare. Deci eu dacă te facilitez, nu stau să-mi spui tu mie. Ea stă foarte, foarte așezată și uneori durează foarte mult. Și cred că așa trebuie să fii în momentul în care faci asta. Că mai bine vine și la un podcast să ne vorbească mai multe despre. Da. Minunat, vom continua. Voiam să îți mai spun că ceea ce mi-ai spus nu am ce să apăr, că exact așa este, dar sunt prezent să văd tot ce se întâmplă și sunt ancorat în a observa cât mai bine tot ce se întâmplă cu mine și nu doar de la tine, dar chiar într-o măsură foarte mare am conștientizat foarte multe lucruri și îți mulțumesc pentru asta. Cu drag. Mulțumesc. Ai ascultat un episod care poate fi începutul eliberării tale. Dacă ți-au fost de folos aceste întrebări, aceste răspunsuri, dă un like, distribuie mai departe și abonează-te pentru mai mult conținut care atinge sufletul acolo unde doare, tocmai ca să înceapă vindecarea. Eu sunt Mădălin Dumitru și acesta a fost Podcast pentru Suflete, locul unde chiar și cele mai adânci răni pot fi eliberate. Pe curând! Podcast pentru suflete, eco fără timp, în care tăcerea devine un schimb, un fir nevăzut între oameni și stele, să nu fim niciodată singuri.